Antone are pe bancă pe Manuel José, Minteoan, Leo, Sander, Deac și Freddy. Sigur și portarul Stăncioiu primește Park în partea stângă, fotbalistul sud-corean. Minge trimisă puternic de Park, intervine Cadu acolo, dar iese cu mingea în afara terenului. Oaspeții vor arunca de la margine. Din tribună se aruncă, așa cum vedeți, cu diverse obiecte. Acolo este zona galeriei Universității Cluj. Fotbaliștii Universității de pe banca de rezerve fac semne celor din galerie să nu mai arunce în teren. Goga a lăsat pentru Olah, era și Trica acolo, Goga la marginea careului advers, protejează, n-are cu cine juca, a strâns foarte bine Panin, acum Trica își caută un coechipier de marcat, n-are cu cine juca, singurul fotbalist al CFR-ului din jumătatea adversă era Fabiani, către el se duce această minge. Foarte bine a ieșit brazilianul Andre, un fotbalist de 27 de ani, face coplu în defensivă acum cu alt brazilian, Bilica, la primul lor meci împreună. Nou Fabiani protejează, reușește să scoată până la Toni. Nu este nimeni acolo decât Semedo. Fotbalistii care acoperă partea dreaptă a CFR-ului din sensul lor de atac. Fabiani și va fi lovitură de la colț. A fost o minge trimisă în corner de Schuller, cel trimis pe teren în locul lui Bolohan. Schimbări în sistemul lui Gigi Mulțescu. Trică este cel care execută acum această lovitură de la colț. Au cerut fault clujenii. Nu e deloc un meci ușor pentru brigada condusă de Teodor Crăciunescu. Iată raportul loviturilor de la colț. Din nou, 6 fotbaliste CFR-ului în careul advers. Reușește să respingă Andre. Întreaga echipă a gazdelor în jumătate adversă. Cine vine acolo în propriul careu? Nemanja Jovanović. Atacantul oaspeților a reușit să respingă din poziție de ultim apărător. Pasa lui Panin, o minge trimisă mai mult la întâmplare spre Didi. Greu de spus ce s-a întâmplat acolo, cine a faultat sau dacă a faultat cineva. Gigel Coman scoate în spate până la Park. Pasă bună a lui Park. Bine l-a găsit pe Savu în duel cu Mureșan. Au cerut corner cei de la Universitatea Cluj. Gigi Mulțescu îi face semnul lui Savu să se ridice și să-și ia locul în echipa sa. O discuție între Teo Crăciunescu și Savu. Etapa viitoare, CFR Cluj, în prima etapă a returului, joacă tot pe teren propriu cu Oțelul Galați. Echipă care a pierdut 2 puncte la Iași în ultimul minut, am înțeles, după ce a condus, a fost egalată în final. Iar Universitatea Cluj joacă în deplasare cu Pandurii Târgu Jiu. Meci extrem, extrem de important în lupta pentru evitarea retrogradării. Toni aruncă acum de la margine. Pentru Didi au cerut hands și semnalizarea de la margine, va fi lovitură liberă pentru echipa lui Ioan Andone. Într-o singură partidă din acest campionat, CFR-ul nu a marcat. În jocul cu Steaua a încheiat 0-0. Julio este cel care trimite spre colțul lung. Fabiani! Scor! Fabiani înscrie în poarta lui Moldovan, în ciuda intervenției portarului formației Universitatea Cluj. Exact cum spuneam că CFR-ul n-a avut decât o partidă fără gol. Fabiani reușește să deschidă scorul. E adevărat, cred că ultimul care a atins mingea a fost portarul moldovan. Plasament greșit al fundașilor Universității Cluj la această lovitură liberă executată de Culio. Iată reluarea. Culio trimite spre colțul lung. Fabiani
portarul moldovan, dar mingea intră în poartă. Este 1-0 pentru CFR Cluj. Au cerut faul și la această fază cei de la Universitatea. A câștigat Fabiani duelul aerian cu Bilica. În minutul 54 CFR-ul deschide scorul. În prima repriză Universitatea Cluj a avut cele mai mari ocazii. S-a jucat economicos, acum Gigel Coman în duel cu Didi scoate lovitura liberă. Olah este cel care execută acum lovitura liberă. CFR-ul cu toată echipa în propriul careu sau la marginea suprafeței de pedeapsă, acolo unde sunt și 5 fotbaliști de la Universitatea Cluj. Olah este cel care execută. Minge respinsă de Trică. Protejează Fabiani de lângă Goga. Încearcă Farfeca și va fi lovitură liberă. A încercat Farfeca brazilianul Andre. Cred că Sousa este cel căzut pe gazon acolo în centrul careului. Cred că a fost lovit în plin. Da, iată reluarea. Sousa este cel lovit peste față. La astfel de faze e greu de bănuit că poate fi vorba de intenție. Da, e spectacol mai mult în tribune, bine. Probleme pentru forțele de ordine în dreptul galeriei Universității Cluj. În ciuda faptului că au fost lăsate libere două sectoare între cele două galerii. Au fost ceva incidente și înainte de începutul jocului. Toate evenimentele de aici, de la Cluj, în derbiul Transilvaniei, CFR Universitatea, mâine la știrile din Sport Canal D, la 7:10, încă o dată în reluare. Farfeca lui Andre și încă o dată vedem golul marcat de Fabiani. Intervenția portarului moldovan n-a fost suficientă pentru a evita acest gol. Fabiani îl egalează pe Trică la numărul de goluri marcate pentru CFR Cluj. 7 reușite de Fabiani. Marea lor majoritate însă marcate în deplasare. S-a reluat jocul și a revenit Sousa. Pressingul fotbaliștilor antrenați de Gigi Mulțescu. Este parc în partea stângă, pasă dintr-o bucată pentru Goga, ține mingea în teren în duel cu Toni, a anticipat Toni ceea ce vrea să facă acolo capitanul oaspeților. Da, este grupul suporterilor echipei oaspete în această seară. În Cluj, Universitatea este și oaspete, sigur, când joacă împotriva CFR-ului. Vă reamintesc numărul de SMS 1233, mesajul șut și gol, dacă doriți să participați la concursul care are ca premiu o plasmă în valoare de 1500 de euro. Câștigătorul va fi anunțat în emisiunea Fluier Final, după sfârșitul acestei întâlniri. Sigur, vom avea toate reacțiile celor implicați în acest derby CFR Cluj, Universitatea, mai e mult până la final. CFR-ul a reușit să deschide scorul în minutul 54. Acum Culio, el a fost autorul centrării din care s-a deschis scorul. Panin, dintr-o bucată pentru Trică, reușește Trică preluarea de lângă Schuller. Își caută o poziție de centrare. Trei jucători ai CFR-ului sunt în careu. Didi scoate portarul moldovan. A avut câteva secunde în care cred că n-a știut unde este mingea. Semedo a lăsat intenționat în afara terenului. Ioan Andone n-a făcut nicio modificare. Încă o dată în reluare mingea bâlbâită de portarul moldovan.
Gigel Goman până la Hacatrian. Acum Bilica, cel mai avansat jucător, Goga, către el se duce această minge, susținut de Jovanovic. A apărut acolo și Savu, Hacatrian, Olah, mult mai avansat după intrarea lui Schuller. Dintr-o bucată pentru Savu, această minge a pierdut startul, a protejat foarte bine Cadu acolo. Fanionul a rămas jos și cred că Gigi Munțescu mai pregătește o schimbare. Vă spuneam, o singură înfrângere pentru Universitatea de când a fost preluată de Gigi Munțescu, dar și un singur succes. Semedo apare în stânga, Culio, pasa lui Semedo pentru Didi, fanierul rămâne jos, dar a fost o pasă prea puternică, suficient timp pentru moldovan, portarul Universității. Iată ce se întâmplă în sectorul suporterilor Universității Cluj. Fundașul brazilian Andres a jucat în fața lui Fabiani, sigur, brazilienii obișnuiți cu astfel de faze. Mureșan a pasat, dar mingea ieșise în afara terenului. 1-0 scorul din minutul 54, gol marcat de Fabiani. Sigur, e prea devreme să facem socoteli în privința clasamentului. Înaintea acestei partide, CFR Cluj avea 8 puncte în fața Rapidului, echipa de pe locul 2. Rapidul are un meci mai puțin, o restanță la Piatra Neamț. Către Goga se ducea această minge, dar în cazul în care CFR-ul câștigă, dar mai este mult până la final, se mărește distanța. Universitatea Cluj la 4 puncte de locul 17, Farul, care reamintesc a făcut egal pe teren propriu cu Poli Timișoara. Primește Jovanovic, se întoarce, centrare în careul CFR-ului, dar acolo nu era decât Toni, lângă el și Cadu. Nemulțumit Gigi Mulțescu de felul în care a jucat probabil Jovanovic această fază. Tot către el s-a dus această minge, degajează Sousa într-o zonă în care nu este decât Fabiani. Reușește Fabiani să scoată acolo până la trică. Trei din ultimele patru echipe din clasament au același număr de puncte, 14. Pandurii Târgu Jiu, UTA și Farul Constanța. Gigel Coman reușește dribling-ul, șut deviat și va fi lovitură de la colț. Gabi Mureșan a strâns acolo. Nu se pare că tot din Gigel Coman mingea a ieșit în afara terenului. A reușit un dribling la marginea careului. A revenit excelent acolo Gabi Mureșan. Iată reluarea. Da, Gigel Coman a fost ultimul care a atins mingea și iată reacția lui Gigi Mulțescu. Tensiune mare. Multe orgolii în această partidă, CFR Universitatea. Din fericire, conducerile celor două cluburi au făcut invitații la calm și la prudență, evident, pentru suporteri pe tot parcursul săptămânii premergătoare acestei întâlniri, pentru că problemele sunt în afara terenului și nu între jucătorii celor două echipe. Acum Culio, pasă bună a lui Culio pentru Semedo, reușește dribling-ul, Semedo, centrare, gol! Revine în fruntea golgheterilor feroviari cu al 8-lea gol marcat în această seară. Dar fotbaliștii Universității au sprintat către Zoltan Sechei, cerându-i probabil o poziție de offside. Sunt suporterii CFR-ului care reacționează la acest gol marcat de Trică, avertizat cu cartonaș galben. Moldovan, cred că este primul cartonaș galben arătat în această partidă. Greu, greu de spus din această poziție, e imposibil. Poate mai vedem o dată. Dacă a pasat înainte, dacă Trică era sau nu în poziție regulamentară. Din acest unghi imposibil de spus. Greu, foarte greu. Sigur, în mod normal, mai bine plasat Zoltan Sechei,